Bună ziua, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu. Înainte de a trece la subiectul acestui videoclip, pentru că acest videoclip va fi programat chiar în a doua zi de Crăciun, doresc să vă fac o mică urare. Fie ca nașterea Domnului să vă lumineze sufletul și casa, să vă aducă sănătate, belșug și fericire. Bun, trecem la subiectul de astăzi, nerespectarea indicațiilor Domnului polițist examinator. Faptul că nu respectați indicația domnului polițist examinator va duce la depunctarea voastră cu 6 puncte, dragilor. 6 puncte care nu par multe, dar cumulate pentru greșeli consecutive pot duce la pierderea unui examen. Gândiți-vă că primiți de 4 ori comanda să virați la stânga, la dreapta, dau un exemplu, și voi faceți invers, și de fiecare dată veți primi 6 puncte de penalizare. În minutele ce urmează o să vă arăt de ce nu puteți ține cont și cam ce trebuie să fie în mintea voastră, astfel încât să limitați spre zero riscul de a nu respecta indicația domnului polițist examinator. Haideți să vedem. Bun, primiți comanda, la următoarea intersecție o să virați la dreapta. Deja din momentul ăsta semnalizez dreapta și îmi trasez cu mintea o linie imaginară pe bandă care să ducă înspre dreapta, să știu în permanență pe unde urmează să merg. Banda 1 este liberă, pătrund pe banda 1, semnalizare stânga, mă asigur, banda 2 este ocupată, dau prioritate, după care pătrund în siguranță. În momentul în care primiți comanda, dragilor, trebuie să vă asigurați că ați înțeles pe deplin indicația domnului polițist examinator. Și atunci, dacă aveți cea mai mică nelămurire, vă rog frumos, repetați comanda. Nu este nicio rușine. Cei care au de pierdut în astfel de situații sunteți voi, nu domnul polițist examinator, pentru că el și-a făcut treaba. V-a dat comanda să virați la stânga, la următoarea intersecție, și voi, din cauza neatenției și a emoțiilor, ați ales să virați la dreapta, de exemplu. Și atunci, încercați să simplificați cât mai mult posibil comanda pe care o primiți, încercați să o înțelegeți pe deplin și să o puneți în aplicare. La următorul sens giratoriu o să ne întoarcem. Semnalizare stânga, deja îmi trasez cu mintea pe jos o linie imaginară verde care să-mi arate traseul pe care o urmez, da? Ocolesc sensul giratoriu, după care mă întorc. Știu în permanență ce am de făcut. Am pătruns, urmez această linie, semnalizare dreapta că părăsim și sunt pe drumul cel bun. În momentul acesta primiți comanda, la următoarea intersecție o să ne întoarcem. O mare parte dintre voi nu faceți diferența între a te întoarce la următoarea intersecție și a vira la stânga. Da, avem intersecția în față, mi-a spus să mă întorc la următoarea intersecție. Semnalizare stânga, treapta a doua, înainte, stânga, virăm la stânga sau ne întoarcem. Asta înseamnă că trebuie să ocolesc și să mă întorc înapoi. Stânga e stânga, ne întoarcem, este cu totul altceva. După cum v-am spus, trebuie să simplificați comenzile în capul vostru și să vizualizați traseul din fața voastră în permanență și intersecția în care urmează să pătrundeți, să înțelegeți comanda pe care o primiți în orice moment. La următoarea intersecție virăm la dreapta, dreapta e dreapta. Mergem înainte, este înainte. Stânga, adică virez la stânga. Sau ne întoarcem, adică trebuie să mă întorc înapoi, nu să virez la stânga. Acum la sensul giratoriu, pentru că sensul giratoriu ne interesează în mod special, fiecare polițist examinator în parte are propriul stil de a da comenzile. Dacă un domn polițist, de exemplu examinator, vă spune la sensul giratoriu o să virăm pe prima stradă de la dreapta sau mergem înainte sau virăm la stânga, un alt polițist examinator poate să vă dea comanda: la următorul sens giratoriu o să ieșim pe prima ieșire, a doua ieșire, a treia ieșire sau a patra ieșire. Întotdeauna ieșirile într-un sens giratoriu trebuie să le
socotiți din dreapta. Prima ieșire este în dreapta, a doua ieșire pe direcția înainte, a treia ieșire în stânga și a patra ieșire înseamnă să ne întoarcem. De cele mai multe ori când primiți comanda la următorul sens giratoriu sau la următoarea intersecție, o să ieșim pe a patra ieșire, în mintea voastră intervine un mic blocaj. Și asta pentru că nu vizualizați în timp real ieșirile din sensul giratoriu. Și cel mai probabil veți face o mică greșeală, fapt ce va duce automat la 6 puncte de penalizare. Repetăm, prima ieșire este prima stată la dreapta, a doua ieșire direcția înainte, a treia ieșire la stânga și a patra ieșire ne întoarcem. O să exemplific acum, penalizare dreapta, la următorul sens giratoriu primesc comanda să ies pe a patra ieșire. Semnalizare stânga, deja vizualizez traseul pe care urmează să-l am, trebuie să schimb clar banda până în trecerea de pietoni, mă asigur, am schimbat în siguranță banda 1 cu banda 2, pun semnalizare stânga, dreapta a doua, pătrund ușurel, atenție sporită la pietoni în primul rând, a doua noastră grijă trebuie să fie să ne urcăm pe marcaj și a treia grijă să acordăm prioritate mașinilor care sunt în sensul giratoriu. Clar, nu am cum să acord prioritate, pot să pătrund în siguranță, accelerez, dreapta a doua, rămân cu semnalizare stânga, pe lângă bordură, prima ieșire a fost în dreapta, a doua înainte, a treia aici, în stânga, semnalizare dreapta, că părăsim sensul giratoriu, ne cadrăm corespunzător pentru că banda 1 este ocupată, acordăm prioritate pietonilor și asta este o altă mare problemă. Vă focusați numai pe sensul giratoriu și uitați de trecerea de pietoni înainte și la ieșirea din sensul giratoriu. Trebuie să vizualizați în permanență comanda pe care ați primit-o, dragilor. Și chiar dacă, mă repet, încercați să scăpați de rușinea pe care o aveți, pentru că aveți și emoții foarte mari, și întrebați înainte de a ajunge în sensul giratoriu, de exemplu, cu 100 de metri, ca să aveți timp să selectați banda corespunzătoare pentru direcția de mers indicată de un polițist examinator. Vă rog frumos, repetați comanda. Nu se supără nimeni, credeți-mă pe cuvânt. În felul acesta nu face decât să vă întărească percepția voastră de la început, adică clar am înțeles comanda pe care trebuie să o fac, ca după aceea să vizualizați traseul și să vă fie cât mai ușor. Știți-vă că este foarte frustrant să picați un astfel de examen pentru simplu fapt că nu ați respectat indicația domnului polițist examinator de 4 ori. Ce poate fi mai crunt? Să conduci foarte, foarte bine, să semnalizezi, să te asiguri, să acorzi prioritatea tuturor vehiculelor care au acest drept și pietonilor și să fii în anumite momente puțin neatent. Neatenție care va duce la nerespectarea indicațiilor domnului polițist examinator. O să vă arăt imediat acum că ajungem iarăși la sensul giratoriu, o greșeală pe care trebuie cu orice preț să o evitați. De exemplu, primesc comanda la sensul giratoriu să merg pe direcția înainte. Niciodată, dar niciodată nu încercați să mai refaceți poziția pe care trebuia să fiți ca să respectați indicația domnului polițist, respectiv să trageți de volan dreapta în momentul în care o să vă atragă atenția, pentru că da, o să vă atragă atenția că nu ați respectat indicația dânsului. Deci mi-a spus să virez, să merg înainte. Eu pătrund în sensul giratoriu, nu am înțeles foarte bine comanda și virez la stânga. În acest moment, fix în acest moment, domnul polițist examinator îmi va atrage atenția că nu am respectat indicația dânsului și vă rog în acel moment să nu trageți brusc dreapta de volan în ideea în care recuperați ce ați pierdut, adică nu ați respectat de prima dată indicația dânsului. Pentru că cel mai probabil o să trageți dreapta de volan acolo, când voi deja erați încadrați pentru virajul la stânga, sensul giratoriu, și o să o faceți cel mai probabil fără asigurare și fără semnalizare. Nu te-ai asigurat 9 puncte, 6 puncte că nu ai semnalizat și dacă ai și ghinionul să vină o mașină pe banda 1 odată cu tine, pe care tu mai mult ca sigur nu o să o vezi pentru că ești sub imperiul emoțiilor și vrei cu tot din adinsul să recuperezi comanda inițială, nu vei acorda prioritate și atunci încă 21. Deci am primit comanda, am greșit-o
la revedere, mă concentrez pe ce este de atunci încolo, dacă până atunci nu am fost în stare să o fac. Nu mai încercați să reparați ce a fost stricat deja, pentru că o să faceți mai mult rău. Ca o scurtă concluzie, dragilor, încercați în momentul în care primiți o comandă de la domnul examinator să vizualizați traseul pe care urmează să-l urmați. V-a spus, de exemplu, la următoarea intersecție o să virăm la stânga. Comanda puteți să o primiți ori cu 50-60 de metri înainte de virajul la stânga, ori cu 200 de metri înainte. Încercați în mintea voastră să trasați pe drumul din fața voastră traseul pe care să-l urmați. Și dacă aveți o mică nelămurire, nu sunteți siguri 100%, înainte de a pătrunde în acea intersecție, ca să aveți timp să selectați banda necesară pentru virajul la stânga sau la dreapta, în funcție de comanda pe care ați primit-o, domnul examinator, vă rog frumos, repetați comanda. Și dânsul vă va transmite încă o dată comanda. Lăsați la o parte rușinea, pentru că nu vă ajută cu nimic. Acestea fiind zise, dragilor, nu pot decât să vă urez sărbători fericite alături de cei dragi și până data viitoare, drumuri bune și multă sănătate. Numai bine!